Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vom pregăti un tort fabulos inspirat de renumitele bomboane Ferrero Rocher, care sunt adorate în toată lumea. Tortul nostru va fi compus din următoarele elemente: 2 blaturi moi de cacao cu alune, un strat crocant din bezea cu alune, ganaș de ciocolată neagră și o cremă delicioasă cu Nutella. Haideți să începem! Pentru cele 2 blaturi vom amesteca mai întâi ingredientele uscate: făina, alune măcinate mărunt, praf de cacao, praf de copt și puțină sare. Amestecăm totul bine împreună și le dăm deoparte. În bolul unui mixer adăugăm ouăle de temperatura camerei și zahăr. Batem totul timp de 10 minute la cea mai înaltă viteză a mixerului. Ouăle trebuie să se mărească considerabil în volum și să devină foarte deschise în culoare. Iată cum trebuie să arate, iar acum vom cerne ingredientele uscate și le vom incorpora în compoziție în 2 etape. Incorporăm ingredientele uscate cu mișcări ușoare de jos în sus cu o spatulă pentru a păstra cât mai mult din volumul acumulat. Într-un vas separat adăugăm lapte de temperatura camerei și ulei vegetal. Alegeți orice ulei cu gust și aromă neutră. În cazul dat, eu am folosit ulei de rapiță. Amestecăm laptele și uleiul și adăugăm aproximativ 2 linguri din blat. După care amestecăm totul bine. Acest lucru ne va ajuta să incorporăm laptele și uleiul mai ușor, fără să se scufunde direct la fundul bolului. Adăugăm compoziția direct în blat și amestecăm atent cu spatula. Distribuim blatul în 2 forme cu diametrul de 20 de cm, tapetate cu hârtie de copt și unse pe margini cu unt. Alternativ, puteți turna blatul într-o singură formă și mai târziu să-l împărțiți în 2 foi, dar din experiența mea, atunci când le coacem în 2 forme, blaturile se ridică mai bine în timpul coacerei. Dăm formele la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 15-20 de minute sau până când trec testul scobitorii. Lăsăm blaturile să se răcească puțin, după care le eliberăm din forme și le lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Pentru stratul crocant cu alune, mai întâi trebuie să pregătim o bezea. În bolul unui mixer curat și complet uscat, adăugăm albușuri de temperatura camerei, puțin suc de lămâie și un praf de sare. Începem să batem albușurile, mărind treptat viteza până la mediu înalt. Când albușurile se transformă în spumă, începem să adăugăm puțin câte puțin zahărul. Este foarte important să permitem zahărului să se încadreze bine în bezea înainte de a adăuga următoarea lingură. Altfel, dacă adăugăm prea repede tot zahărul, îi va fi foarte dificil să se dizolve în întregime în bezea și vom obține o bezea plină cu granule de zahăr, ceea ce vrem să evităm. Când am adăugat tot zahărul, mărim viteza la maxim și batem bezeaua până când dispar toate granulele de zahăr. Dacă ați probat bezeaua și simțiți granulele, atunci o bateți în continuare timp de câteva minute și testați din nou. În bezeaua obținută cernem puțină făină și adăugăm alune tocate. Eu am prăjit inițial alunele pe o tigaie uscată timp de câteva minute pentru un gust și o aromă mai pronunțată. Le incorporăm atent în bezea cu ajutorul unei spatule. După care distribuim bezeaua într-o formă tapetată cu hârtie de copt atât la bază cât și pe margini. Forma este la fel de 20 de centimetri. Nivelăm puțin suprafața și dăm bezeaua la cuptorul preîncălzit la 140 de grade timp de aproximativ 1 oră și jumătate. Între timp vom pregăti un ganaș de ciocolată pe bază de unt. Topim mai întâi ciocolata fie pe o baie de abur sau într-un cuptor cu microunde în intervaluri scurte. După care adăugăm unt de temperatura camerei și îl amestecăm bine în ciocolată până se topește. Ganașul este gata, pe măsură ce se va răci, va deveni tot mai gros în consistență. Îl lăsăm la temperatura camerei până vom avea nevoie de el. Pentru însiroparea blaturilor vom pregăti un sirop simplu cu cacao. Într-o mică cratiță adăugăm apa, zahărul și o lingură de praf de cacao. Amestecăm totul puțin și aducem siropul la fierbere.
Când siropul începe a fierbe, îl luăm de pe foc și lăsăm să se răcească complet. Între timp, stratul crocant din bezeasa copt trebuie să aibă o suprafață fermă și bine uscată. Îl lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Când suntem aproape gata să asamblăm tortul, putem trece la pregătirea cremei. Într-un bol încăpător adăugăm cremă de alune Nutella și praf de cacao. Le batem timp de câteva secunde cu mixerul, după care vom turna frișca lichidă foarte rece de la frigider. Batem crema până se îngroașă în consistență. Considerând că tortul în sine va fi unul bogat în gust, o cremă pe bază de frișcă ne va oferi un gust mai fin și mai echilibrat. Pentru asamblarea tortului, eu am ales să folosesc un inel cu diametrul de 20 de cm. Marginile le-am acoperit cu o folie de acetat, ea însă poate fi înlocuită și cu o hârtie de copt. Plasăm în interior primul blat și îl însiropăm cu siropul pregătit. Adăugăm un strat de cremă și nivelăm suprafața. Adăugăm jumătate din ganașul pregătit și atent îl distribuim deasupra cremei. Peste ganaș punem stratul de bezea și îl acoperim cu ganașul rămas. Funcția principală a ganașului în cazul dat nu este doar pentru gust, dar și pentru a proteja stratul din bezea de umiditate. Izolat bine de crema care conține umiditate, el se va păstra crocant. Acoperim ganașul cu încă un strat de cremă. Adăugăm al doilea blat și îl însiropăm și pe el. Aplicăm ultimul strat de cremă, rezervând puțină cremă și pentru margini. La această etapă vom da tortul la frigider pentru câteva ore pentru a se stabiliza și a imbiba bine toate aromele. Pentru a decora tortul, pe lângă bomboanele Ferrero, am decis să-l decorez cu aceste ornamente din ciocolată, care oarecum să reflecte acea hârtie aurie în care sunt ambalate bomboanele. Ornamentele sunt foarte simplu de realizat, avem nevoie de o hârtie de copt, nu prea mare, pe care o vom lua și o vom șifona cât de bine putem. Astfel obținem, uite așa, o suprafață imperfectă. Pe hârtie șifonată turnăm ciocolata topită. Dacă ciocolata de care dispuneți este pe bază de unt de cacao, ca și în cazul meu, ea va trebui să fie mai întâi temperată. Totul despre cum și de ce se temperează ciocolata veți găsi într-un video separat la canalul meu. Linkul îl voi lăsa în descriere. Distribuim ciocolata într-un strat subțire pe suprafața hârtiei și o lăsăm să se întărească la temperatura camerei. Când suprafața nu mai are un aspect umed, însă încă este moale, puteți trasa sau decupa diverse forme. Eu însă am dorit un aspect mai imperfect și deci am lăsat ciocolata să se stabilizeze complet înainte de a îndepărta hârtia și a rupe bucăți de ciocolată într-un mod total haotic. Uite așa un efect interesant am obținut. În continuare am decorat câteva din bucățile de ciocolată cu sclipici alimentar în culoare aurie. Ciocolată fără sclipici pe care nu intenționați să o folosiți, o puteți păstra pentru alte ocazii. Ea poate fi retemperată și folosită din nou în alte aplicații. Și iată rezultatul final, un ornament foarte simplu și drăguț. Iar acum să finisăm tortul. Îl eliberăm din inel și acoperim marginile cu crema rămasă.
După care puteți decora tortul în orice mod doriți. Eu l-am decorat cu alune, ciocolată, bomboane Ferrero și, desigur, ornamentele de ciocolată demonstrate mai devreme. Deși tortul a ieșit foarte bogat în gust, aromă și textură, nu este excesiv de dulce și este o experiență cu adevărat divină pentru amatorii de ciocolată. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!